Vrei să mergi la Ibiza, dar nu prea este. Îți dăm noi o Ibiza. Dragilor, astăzi am pentru voi o mașină pentru oamenii care muncesc, pentru oamenii care vor să se folosească de ea și să nu dea o căruță de bani pe o mașină și să mai dea altă căruță pentru întreținerea ei. Deci avem un Seat Ibiza din 2015 cu motorizare 1.2 benzină, motor Euro 5 care dezvoltă 70 de cai putere. Este o mașină care face bani și care are ca scop să te ducă din punctul A în punctul B. Avem un interior impecabil, întreținut din velur, în două culori, scaune reglabile, manual, cei drept, avem sistem audio multimedia, avem climatizare pe două zone, avem cutie manuală 5+1 rapoarte, un bord analog, squeaky clean, impecabil, curat, fără erori, avem un joystick pentru comenzi, oglinzi electrice și, desigur, geamurile sunt și ele electrice. Asta este Ibiza pe care o avem pentru voi, dragilor. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să veniți, să o vedeți, să faceți un test drive la sediul nostru AutoSH Buhuș din Comuna Costișa, județul Neamț, strada DN15, numărul 282. Mașina este la un preț excelent, un preț pentru voi de 5.700 de euro. Eu am fost David și până data viitoare, numai bine, cumpărați de la noi că suntem cei mai buni!